Paskačāšu. Tur vats karājās. Tā skaties. Bagāžnieks ir augsts. Rosija sauc šito ciemu, Rozija. Rosija. Rosija sauc šito ciemu. Ciemiņš, ciematiņš, Rosija. Rosija šito ciemu, Rozija sauc. Exact ce aveam nevoie pentru următoarea mea rețetă. Piața Lidl le găsiți proaspete în fiecare zi, chiar și duminica. Abia aștept să fac o ciorba, poate e chiar și o tocăniță. Te așteptăm în Piața Lidl din fiecare magazin de lângă tine. Azi avem ciuga șampinion la 3,29 lei, caserola de 500 de grame. Piața Lidl, prospețime zilnic. Începe campionatul ofertelor Flanco. Primești 15% reducere pe voucher la toate electrocasnicele mari Whirlpool. Combina frigorifică Whirlpool clasa A+ la doar 1299,9 lei. Tesla schimb cu produs vechi plus beneficiezi de 20 de rate fără dobândă prin credit STL. Flanco. Cortina Cinema Digiplex continuă tradiția. Cel mai apreciat violonist al lumii, Andrei Rie, vă invită la concertul aniversar de 10 ani, sâmbătă, 19 iulie, de la ora 21. Trăiți magia spectacolului. Kaņiem labdiena ir nezini rumāņu valodā. Ko? Nē. Var vajadzētu to noskaidrot. Viņas viss tā, ka valstī lūdam nezinām, kā ir labdiena. Pajautā šodien tajā restorantietei. Dintre cele 40.000 de variante în care îți poți configura burgerul la American Grill. Cu siguranță avem ceva și pe gustul tău. Te așteptăm la American Grill, Best Burger in Town, strada Vasile Alexandrei numărul 1. Se știe! Regiana dintr-o mie, tot o recunoști, frăție! Regiana dintr-o sută este cea din tâi băută. Dacă știi bine petrece, Regiana ai nota 10. Iar de călți numărul 1, Regiana este drumul. Pentru cei care se respectă, Regiana e băutura perfectă. Trattoria di Toscana îți oferă de luni până joi reducere de 30% la orice fel de mâncare. Atunci vin cu un prieten să recistim și cu o bere. Perfect pentru un espresso după masă. Super! Atunci mi-ajunge și de desert. Bucură-te în felul tău de reducerile și promoțiile de la Trattoria di Toscana. Toată săptămâna avem surprize pentru tine. De luni până joi, între orele 10 și 23, ai 30% reducere la orice fel de mâncare. Iar în weekend, la fiecare pizza primești un țap de mere, într-un ambient cu muzică live. Trattoria di Toscana, strada Mihail Comunicanu, 7. Rezervări și la 0770 970 325. Vara e lungă și copilul tău se rătăcește. Grădinița Americană organizează școala de vară cu tabără de engleză, activități educative și distractive. Înscriere în mare aventură. Informații pe grădinița-scrinul.ro sau la telefon 0745 581 380. Es ir 5. 5. Vrei să viziți ea mea? Și până la muzică, marș nupțial, este un lung șir de pregătiri. Locație, invitații, flori, nași, fotograf, meniu. Vreți să vă căsătoriți anul acesta? Atunci alegeți Grandor Deluxe, o locație premium situată central, având oferte avantajoase pentru evenimente memorabile. Experții Grandor Deluxe se vor ocupa de întreaga organizare a nunții, în timp ce voi vă veți bucura de fericitul eveniment. Ne găsiți la telefon 0744 200 164 și pe www.grandordeluxe.ro. Vai nu rumāņu vai itāļu? Nē, no itāļu, nē. Nē, es saprotu, ka rumāņi vienkārši prasa to izcelsmi. Jā, kaut kāds itālis. Pe Independenței față în față cu parcarea mare. Super cafenea, prețuri bestiale, specialități de cafea și cea mai bună limonadă ever. Vreau să organizăm aici și ziua Cristinei. Ce zici? Super! Broadway, I'm on my way. Ce zici? Cikot, ja drusciņi zina spāņu, drusciņi zina itāļu, tad kaut ko no rumāņu valodas arī var saprast. Produse von expert în ediție limitată la prețuri din cel perioada 9-29 iunie în
apel începând de la 867 de lei, bibliotecă 846 lei, masuțe 192 de lei. Toate acestea în ediție limitată la Mobexpert, ediție limitată și la o gamă largă de decorații. Între 9 și 22 iulie, cele mai calde prețuri la aceeași calitate de expert. Vă așteptăm la Mobexpert Orada în Nera Park. Kaut kur tur šajos kalnos ir kristāla ala priekšā, kreisais tās baznīcas. Kāda bērnu nometne šeit. Astoņi kilometri no kempinga turu, kurā mēs dzīvojam. Pagrieziens uz Kristālalu. Viss pietiks pagaidām.